de o creangă. Era odată o babă și un moșneag. Baba avea o găină și moșneagul un cocoș. Găina babei se oua de câte 2 ori pe fiecare zi și baba mânca o mulțime de ouă, iar moșneagului nu-i dădea niciunul. Moșneagul într-o zi își pierdu răbdarea și zise: Măi, babă, mănânci ca în târgurile cremene, ia dăm și mie niște ouă ca să-mi prind pofta măcar. Dar cum nu, zise baba, care era foarte zgârcită. Dacă ai poftă de ouă, bate și tu cu coșul tău să fac ouă și mănâncă, că eu așa am bătut găina și iată cum se ouă. Moșneagul, pofticios și absân, se ia după gura babei și de ciudă prinde iute și de grabă cu coșul și îi dă o bătaie bună zicând: Na, ori de ouă, ori du-te de la casa mea, ca să nu mai strici mâncarea degeaba. Cu coșul cum scăpă din mâinile moșneagului, fugi de acasă și umblă pe drumuri bezmetec și cum mergea el pe un drum, numai ea ca găsește o punguță cu 2 bani. Și cum o găsește, o și ia în clonț și se întoarnă cu dânsa înapoi spre casa moșneagului. Pe drum întâlnește o trăsură cu un boier și cu niște cucoane. Boierul se uită cu băgare de seamă la cucoș, vede în clonțul lui punguța și zice vezeteului: Măi, ia dă-te jos și vezi ce are cu coșul ce l-am prins. Vezeteul se dă iute jos din capra trăsurii și cu un feliu de meșteșug prinde cu coșul și luându-i punguța din clonț o dă boierului. Boierul o ia fără păsare, o pune în buzunar și pornește cu trăsura înainte. Cocoșul, supărat de asta, nu se lasă, ci se ia după trăsură, spunând neîncetat: Cucurii cu boieri mari, dați punguța cu 2 bani. Boierul, înciudat, când ajunge în dreptul unei fântâni, zice vezeteului: Măi, ia cu coșul istobraznic și îl dă în fântâna aceea. Vezeteul iarăși stă jos din capra trăsurii, prinde iarăși cu coșul și la zvârle în fântână. Cu coșul, văzând această mare primejdie, ce să facă? Începe a înghiți apă și înghite până ce înghite el toată apa din fântână. Apoi zboară de acolo afară și iarăși se ia în urma trăsurii zicând: Cucurigu, boieri mari, dați punguța cu 2 bani. Boierul, văzând aceasta, s-a mirat cumplit și a zis: Mă, dar al dracului cocoșe ăsta, ei, las că ce dai eu ție de cheltuială, măi crestatule pietănatule. Și cum ajunge acasă, zice unei babe de la bucătărie să ia cu coșul, să razvâră într-un cuptor plin cu jaratic și să puie lespede la ușa cuptorului. Baba, cânoasă la inimă de cuvânt, face cum i-a zis stăpânul său. Cu coșul, cum vede și asta mare nedreptate, începe a vărsa la apă și toarnă el toată apa cea din fântână pe jăratnic, până ce stinge focurile tot și se răcorește cuptorul. Ba încă face șoapărie din casă de s-a îndrăgit de ciudă hârca de la bucătărie. Apoi dă o bladă lespezii de la ușa cuptorului, iese teafăr de acolo și fuga la fereastra boierului și începe a întrânti cu ciocul în geamuri și a zice: Cucurigu, boieri mari, dați punguța cu 2 bani. Apoi, că mi-am găsit beleaua cu lihania asta de cucoș, zise boierul cuprins de mirare. Vezeteu, ia-l de pe capul meu și azvârle-l în cirada boilor și a vacilor. Poate vreun buhai înfuriat i-a venit de hac, l-a luat în coarne și a scăpat de supărare. Vezeteul iarăși ia cu coșul și îl zvârle în cirada. Atunci bucuria cu coșului, să-l fi văzut cum înghițea la buhăi, la boi, la vaci, la viței, până a înghițit el toată cirada și a făcut un pântece mare, mare cât un munte. Apoi iar vine la fereastră, întinde aripile în dreptul soarelui, de întunecă de tot casa boierului și iarăși începe: Cucurigu, boieri mari, dați punguța cu 2 bani. Boierul, cât mai vede și asta mare de dănaie, crapă de ciudă și nu știa ce să mai facă, doar să scapă de cucoș. Mai stă boierul cât mai stă pe gânduri până îi vine iarăși în cap una:
O să-l dau în haznaua cu bani. Poate va înghiți la galben, i-a stat vreunul în gât, s-a necat și a scăpat de dânsul. Și cum zice, umflă cu coșul de aripă și la zvârle în haznaua cu bani, căci boierul cela de mult bănărit ce avea, nu-i mai știa numărul. Atunci cu coșul înghite cu lăcomie toți banii și îi lasă toate lăzile pustii. Apoi iese de acolo, el știe cum și pe unde, se duce la fereastra boierului și iar începe. Cucurii cu boieri mari, dați punguța cu 2 bani. Acum, după toate cele întâmplate, boierul, văzând că n-are ce mai face, ia zvârle punguța. Cu coșul o ia de jos de bucurie, se duce în treaba lui și îi lasă pe boier în pace. Atunci toate păsările din ograda boierească, văzând voinicia cu coșului, s-au luat după dânsul. Deci se părea că e o nuntă și nu altceva. Iar boierul întristat se uita galiș cum se duceau și păsările sare și zise oftând: ducă-se și cobe și toate, numai bine că am scăpat de belea, că nici lucru curat n-a fost aici. Cu coșul însă mergea țanțoș, iar păsările după dânsul. Și merge el cât merge, până ce ajunge acasă la moșneac. Și de pe la poartă începe a cânta: cucurigu, cucurigu. Moșneagul, cum aude glasul cu coșului, iese din casă cu bucurie și când își aruncă ochii spre poartă, ce să vadă? Cu coșul său era ceva de speriet. Elefantul ți se părea purice pe lângă acest cucoș. Și apoi, în urma lui, veneau cârduri nenumărate de păsări, care de care mai frumoase, mai cucuete și mai boghete. Moșneagul, văzând pe cucoșul său așa de mare și de greoi și înconjurat de atât amar de galițe, i-a deschis poarta. Atunci cucoșul i-a zis: stăpâne, așterne un țol aici în mijlocul ogrăzii. Moșneagul, iute ca un presnel, așterne țolul. Cucoșul atunci se așează pe țol, scutură puternic din aripi și îndată se umple ograda și livada moșneagului, pe lângă păsări și de cirezi de vite, iar pe țol toarnă o mobilă de galbeni care se răceau la soare de ochii. Moșneagul, văzând aceste mari bogății, nu știa ce să facă de bucurie, sărutând mereu cu coșul și dezmierdându-l. Atunci ia că și baba venea, nu știu de unde. Și când a văzut unele ca astea, nu mai sclipeau răutăcioasei ochii în cap și plesnea de ciudă. Moșnege, zise ea rușinată, dă-mi și mie niște galbeni. Ba, puneți pofta în cui, măi babă, când ți-am cerut ouă, știi ce mi-ai spus? Bate acum și tu găina să-ți aducă galbeni, că așa am bătut eu cocoșul, știi tu din a cui pricină și iată ce mi-a adus. Atunci baba se duce în poiată, găbuiește găina, o apucă de coadă și o ia la bătaie, dezvenea să-i plângi de milă. Biata găină, cum scapă din mâinile babei, fuge pe drumuri și apoi, și cum mergea pe drum, găsește ea o mărțică janghite. Apoi repede se întoarce acasă la babă și începe de pe la poartă: cărcădac, cărcădac. Baba iese cu bucurie înaintea găinii. Găina sare de peste poartă, trece iute pe lângă babă și se pune pe cuibariu. Și după vreun ceas de ședere, sare de pe cuibariu cotcodăcind. Baba atunci se duce cu fugă să afle ce a făcut găina. Și când se uită în cuibariu, ce să vadă? Găina se oașă o mărgică. Baba, când vede că și-a bătut găina joc de dânsa, o prinde și o bate până o moară în bătaie. Și așa baba cea zgârcită și nebună a rămas de tot săracă lipită pământului. De acum a mai mâncat și rămtări prăjite în loc de ouă, că bine și-a făcut râs de găină și-a ucis-o fără să-i fie vinovată cu nimica sărmana. Moșteagul însă era foarte bogat. El și-a făcut case mari și grădini frumoase și trăia foarte bine. Pe babă de milă a pus o căinăriță, iar pe cucoș îl purta în toate părțile după dânsul cu salva de aur la gât
și încălțat cu ciuboțele galbene și cu pintele la călcâie, de ți se părea că e un irod de cei frumoși, nu un cocoș de făcut cu borș.